Meseria de pompier e una dintre profesiile vocaționale. Meseria de pompier înseamnă curaj, înseamnă dăruire, înseamnă altruism. Înseamnă grija pentru cetățean, înseamnă grija pentru subordonat, grija pentru colegi. Înseamnă a fi permanent în măsură să acționezi, să răspunzi, să sări în ajutor. Cum am ajuns la pompieri e foarte greu de spus. Ca orice copil am visat să fiu aviator, să mă fac doctor, profesor. La un moment dat s-a produs un mare seism în România, cu mari victime, tatăl meu era tot pompier la vremea aceea și atunci am realizat că noi am avut noroc că am scăpat, tatăl meu a fost chemat la unitate și a trebuit să-și facă datoria față de ceilalți cetățeni ai capitalei. Și în momentul acela mi-am dat seama că poți îndulci de multe ori durerea asemenilor prin simpla prezență, prin ceea ce faci tu. Și pas cu pas a început să dispară din tendința de aviator, de polițist. Și după satisfacerea stagiului militar m-am înscris și am dat concurs la Școala Militară de Ofițeri Activi a Ministerului de Interne, Arma Pompieri. Ca primă misiune îmi aduc aminte că pe timpul Revoluției, fiind în școala militară, în apropierea unității, în apropierea școlii militare se desfășurase un schimb de focuri în cursul dimineții și am fost anunțați că arde o căpiță de frân. Practic acela a fost primul incendiu în care noi am fost pompieri, noi elevii. Apoi am absolvit școala și ca ofițer am fost la foarte multe intervenții. N-aș putea spune că pot să izolez din memorie una aparte, dar sunt intervenții în care salvezi un copil sau stingi casa unui om care nu are niște venituri extraordinare și văzându-i recunoștința în ochi, te marchează în acel moment și ești foarte mulțumit că ai făcut ceva și că nu l-ai lăsat pe acel om sărac sau n-ai lăsat acea viață să se piardă în van. Aș spune totuși că un mare risc al meseriei de pompier este acela de a-ți vedea după atâtea și atâtea intervenții sufletul stilodit. De ce? Pentru că după fiecare intervenție cei care au această vocație, care au dragostea, darul de a ajuta oamenii, tot trăiesc cu impresia că n-au făcut tot ce se putea face. De multe ori incendiile care atunci când sunt mici și se pot stinge cu o cană cu apă sunt anunțate târziu. Și atunci apar pagubele, apar pierderile de vieți omenești, dar pe noi fiecare intervenție de acest gen ne afectează. Ca să vin într-un fel în sprijinul cetățenilor, aș dori să le spun, dacă au de făcut o reparație la o instalație electrică sau au demontat o instalație electrică, recomandabil ar fi să folosească un profesionist și materiale de calitate. Pentru că astăzi îți faci o casă scumpă, dar te cârpești la o instalație electrică. Zici că ai făcut economie. Acea instalație electrică va fi un pericol potențial pentru producerea unui viitor incendiu. De asemenea, atunci când avem copii, e bine să învățăm de mici ce înseamnă chibritul, ce înseamnă bricheta, ce înseamnă aragazul, cum se aprinde aragazul și sunt chiar oameni mari care nu știu cum se aprinde aragazul, adică e vorba de folosirea principiului gaz pe flacără. Și în felul ăsta sperăm noi că va scădea și numărul victimelor produse de foc în rândul copiilor. Aș dori să transmit un mesaj cetățenilor capitalei să încerce ca în momentul în care se produce un incendiu să nu întârzie nicio clipă, să ne cheme în primul moment. Chiar dacă până la sosirea noastră cei de la fața locului vor stinge incendiul. Noi ne vom deplasa, intervenția pompierilor e gratuită și noi dacă ajungem și preferăm să stingem un foc mic, fără pagube și pierderi de vieți omenești, decât să ajungem la un foc mare și să înregistrăm pagube mari, să înregistrăm pierderi de vieți omenești. Pentru că, așa cum vă spuneam, și noi suntem oameni al căror suflet de multe ori plânge atunci când sesizăm că un semen de-al nostru a fost grav afectat. Numărul pentru apel pentru orice situație de urgență este numărul unic 112.